filmează, filmează, fă-i filmuleț. Ce tare. Hai să tu. Hai, Nici, hai. Hai să. Hop. Hai, hai. Facem vedetă, da? Oprește și mai fă un filmuleț, să nu prinzi Eric. Ce tare faci! Frate, cum se aruncă încet, hop! Este bine Suzi. Ești și băgheta, Să că... Roxana cu Alin. Facem filmuleț, îl punem pe internet. Da, dar vedeți locul să fie frumoasă, nu oricum să apară. Păi asta i-am zis că Da. nu fie mizerie. Haine. Păi da, fie haine. Acum vreau să strâng haine. Hai mai oprești, lasă mai facem unul, că el se joacă de acum non-stop. Asta nu s-o